tare de mult, părtări de peste 9 mari și țări, domnea vestitul crai Dadon. Avea acesta o fire cumplită. Nu se simțea la largul lui decât în goana cailor, în focul bătăliilor, în zângănitul armelor. Cât a fost în putere, vecinii lui n-au avut liniște. Când le era lumea mai dragă, oștile, apele și orașele le pârjoreau recoltele, iar vieții oameni erau trecuți prin foc și sabie. Dar anii au trecut și pe cumplitul crai Dadon l-au ajuns anii grei ai bătrâneții. Vai de mine, în tristate am ajuns să trăiesc. Abia am gonit oștile. Iată, mă simt moale și slab ca un prunc. Mărite, crai, bătăliile au fost multe și crâncene, iar dușmanii măriei tale numeroși ca frunza și iarba. Toți ne simțim istoviți. Fetnice, la anii tinereți intram fără gaz într-o bătălie într-alba. Zburam celălalt și nu-mi păsa de viforniță sau ploaie noapte sau zi iarnă sau vară. O tară pe-au de vitraș. Plin de foc. Maria ta, crai vecin tremul numelui înălțimii tale. Crai, un fricoșător de care vorbește, e doar o amintire. Cel pe care l-ai în față, ia-te-l mai aproape. Ești în stare să ții o taină sfetnice? E bine, craiul pe care l-ai în față, doar șalele. Îl trec junghiurile, vede ca printr-o sită. Și uite, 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 mâinile îi tremură. Maria ta, Maria, astea slăbiciune însemnate, trecătoare. Vom chema frați vestiți să le fie de hac. Lasă, sfetnice, nu încerca să mă mângâi, să îmbătrân. Și tare obosit, m-am săturat de bătălii. Vreau și eu puțină liniște, să stau într-un jilț adânc și moale la gura sfârșită. Maria ta! Maria ta! Un puntător de vechi dorește să fie primit! Să intre. Mărite Crai, plecăciune! Vin cu o veste ce nu suferă. De omule. O știr vrăjmașii au căutat hotarele împărăției. Armie puternică și numeroasă, mă gheata. Să intre și... Și din cealaltă parte a țării a năvălit oaste ce pârjolește totul în cale. Și amar de bătrânețile mele, na, ce strai chinuitor! Poruncă, Maria ta! Cheamă câțiva dintre dregătorii cei mai de vază ai împărăției. Să chezim cu toții ce e de făcut. Mărite Crai, totul va fi bine. Cum nu se poate mai bine să mergem. Ai adus o veste proastă, măriei sarăgăre. Da, ce barga ta, ce guzura mea. I-am stricat tihna luminăției sale și tu și eu. Noi, dar eu unde? Maria sa și-a prăbădit singur liniștea bătrâneților. Cum singur, care se poate așa ceva? Da, uite că se poate. Eu spun eu care am încărunțit în slujba măritului Crai. Cât a fost tânăr și voinic și a hărțuit mereu vecinii. Anul și război. Acum le-a venit și l-au trecut și măria sa vrea să-și încălzească și el oasele ostenite sub o plapumă caldă. Se pare că nu prea o să aibă parte de așa ceva. Cred și eu, după veștile rele pe care i le-am adus. Hărțuit fără milă și răgaz de dușmani, bătrânul Crai și-a pierdut liniștea și somnul. Oricât încearcă, nu mai reușește să pună geană peste geană. Cei mai vestiți doctori i-au preparat licori și leacuri tămăduitoare, pulșivracii, dar totul a fost în zadar. Până într-o zi, când pe poarta cetății a intrat un necunoscut cu un înfățișare ciudată. Maria ta, Maria ta,
Măria ta a sosit cititorul în stele. Cine e acela sfetnice? E vestit, mărite crai. Toată lumea vorbește de știința lui. Se spune că are tot felul de leacuri minunate. M-am gândit că poate va reuși să-i redea luminăției tale somnul mult dorit. Somnul nu spui să fie adus aici numai decât neîntârziat. Plecăciune înălțate și slăvite crai, plecăciune, zică chemare marelui sfetnic al luminăției tale. Da, marele sfetnic bine a făcut ce a făcut. Ia, spune, ai adus leacurile? Fără ele, pritor ar fi avut obrazul să se arate în fața strălucirii sale. Lasă-te, menelele, la asta se pricep mai bine curtenii mei. Apropie-te și arată-mi ce ai adus. Vreo licoare, vreo fiertură de iepure. N-am mai pus geală peste geală de câțiva ani, bunișor. Cum dau să adorm, mai aflu că o călcat hotarele pe uscat. Ei, bine, aici, în această traistă, am leacul potrivit pentru necazul mării tale. Priviți, rog-vă, priviți. Un cocoșel? Da, luminate. Un cocoș? Da, dar un cocoș cu totul și cu totul de aur. Cum strălucește, cum mai sclipește. O pasăre minunată care va păzi somnul măriei tale. Un cocoș? Da, măria ta. Pintenații ăștia mai decât adorm. Cocoșii din cetatea de scaun mi-au prăpătit multe ore de odihnă. Am pus să-i taie pe toți. Așa-i, i-a tăiat pe toți, pe toți i-a tăiat. Cocoșii de rând, măria ta, o rătăni de pus în ciorbă, pe când acesta e o pasăre minunată. Când vor auzi de ea dușmanii, nu vor mai întrăzni să te atace. Da? Stă la locul ei tăcută zile, luni sau chiar ani, prinde glas cocoșesc doar când într-un unghi de zare sau altul vede vreo oaste care, neștiind de pasăre, pornește spre împărăția măriei tale. Atunci ea își zburlește creasta, se spate și strigă, dând de veste că îi primești. Ți-o dăruiesc, mărite crai, îți va fi slujitor credincios. Da, îți mulțumesc, îți mulțumesc din inimă. Am presit că de-acum încolo voi dormi atât de bine. Maria ta, să răsplătim omul e dreptul lui. Da, desigur, să-i plătim, s-au lăsat, s-au răsplătim. Prea cinstite, am să te răsplătesc, regești. Ba nu, împărătește. Ia spune, vrei aur, vrei nestemate, dorești cel mai strașnic armăsar, ori un palat, orice dorință vrea, da? Ți-o finesc ca și cu așa. Da. Ai greie. Luminate, pasărea minunată ce ți-am dăruit nu are preț. Omule, ea sare bogății fără număr, nu te ispi. Nu-mi trebuie nimic, slăvite crai. Pot dobândi și singur tot ce doresc. Și totuși vreau să te răsplătesc prea iscusit. Nu pot îngădui să pleci cu mâna și buzunarele goare de la curtea împărătească. Cerem tot ce dorește inima, orice. Luminăția ta, îmi voi lua răsplata, dar cu îngăduința măriei tale nu acum. Voi veni după ea altă dată. Oricând ești bine venit la mine, ține minte, craiul de Adon nu-și uită nimeni. Și acum, slujitori, luați cocoșelul și așezați-l cu mare, mare grijă
pe cea mai înaltă turlă a palatului. Îndată, bănieta! Să văd care dintre mei va mai îndrăzni să-mi calce hotarele și să-mi tulbure rătescul meu somn. Oh, nimeni nu mi-e ția ta firețe! Vestea despre minunatul cocoșel de aur a trecut de mult hotarele împărăției. Acum, bătrânul Crai Dadon viețuiește în liniște și pace. În fiecare noapte, doarme somn adânc. Aproape a uitat că mai există oștiri, bătălii, războaie sângeroase. Când, într-o noapte fără lună și stele, Cătuța! Cătuța! Cătuța, n-auzi? Ce s-a întâmplat? E prăpăd! E prăpăd, n-ai auzit? În noaptea asta, cocoșul de aur a prins glas! Cocoșul? Da. A, da! Cocoșel de aur! Da. Mai, că uitasem de el! Strigă-n vârful turnei și se zbate! Cătuca, am fost afară și l-am văzut cu ochii mei! Se zbuciumă cu pliscul îndreptat spre partea de unde năvălesc dușmanii! Vin oști străine! Auzi ce turbură! Nu-i deșagă, plăcăi, tati! S-a terminat cu somnul! Noroc că am doi feciori ce au crescut ca brazii! Plăcăi, sunteți tineri, sunteți voinici! E rândul vostru să porniți la luptă! Pentru că îngăduie să plec eu la hotar cu astea! Bă eu! Dragii mei, îmi saltă inima de bucurie când vă văd dornici de fapte mărețe! Duceți-vă, feții mei, plecați amândoi la luptă, fiecare în fruntea unei oștiri. Mulțumim, Tătucă! Să fiți vretnici și de temut, așa cum a fost și tatăl vostru. N-aveți milă și cruțare, cum n-am avut nici eu. Drum bun, feții mei! Rămâi bun, Tătucă! Au trecut zilele, una după alta. Una, două, șapte, nouă. Dar de la oștile celor două vlăstare împărătești n-a sosit nicio veste. Craiul Dadon nu mai are stare. Or fi biruit feciorii lui, or fi fost înfrânți. Da. Cocoșul ia de glas și se bate! De la fiii mei sfetnice, n-a sosit nicio veste? Părite Crai, nu. Toate străjile de la meterezele cetății au poruncă să dea de știre neîntârziat ivirea trimisului crăișorilor. Zi și noapte tot stau cu ochii ațintiți în zare, doar ori zări ceva. Iar câte păcoșuri! Mare sfetnic! Poruncă, luminate Crai! Strângeți neîntârziat o oaste nouă să meargă la hotare. Crăișorii sunt plecați. Cine va fi în fruntea ei slăvite? Eu, sfetnice, dă poruncă neîntârziat să se adune vitejii și să pornim. Îndată prealuminate, mă duc să pun la cale toate cele de cuvinte. Ai, jamar, s-a dus tihna, iar la război. Merse oastea craiului Dadon, fără răgaz, prin ținuturi pustiite și arse, dar nu întâlni picior de dușman și nici armiile celor doi creișori. Abia într-a opta zi de la plecare, între culmile răpoase ale unor munți, ostașii ce pășau în frunte dădură glas că au zărit ceva. Chiar priviți, un cal care paște. Nu, sunt doi. Nu au șei, nici frâie. Și un cort de mătase brodat cu fir de aur. Da, este cortul celor doi crăișori, îl recunosc. Să ne apropiem. Ce liniște ciudată, mă înfior. Priviți ce grozăvie.
Ce nenorocire! Ce se petrece aici, o știi? Ce atâta spaimă? Feciun, Maria Crai, cei doi feciuni înălțimii tale. Hai spune o dată, omule, ce e cu ei? Maria... Vezi că să grăiești, oștene. Acolo, în cortul de mătase, fii înălțimii tale, zac fără suflare. Amândoi? Amândoi slăbite. Oh, vai mie, ce năpastă! Șăimii mei, voinicii mei, morți amândoi! Ține-ți firea, mărite! Nu mă tulburați, fetnice! Lasă-mă să plâng în voie năpasta ce m-a lovit! Vai mie, rămas am singur pe lume! Maica lor m-a părăsit de mult și acum ei, reazimul bătrâneților mei! Maria ta! Maria ta, îngăduie să glăsuiesc, năpasta ce te-a lovit e grea, oștile celor doi creișori sunt și ele nimicite. Da, Maria ta, am cercetat toate împrejurimile, n-a scăpat cu viață niciun luptător. Ce mai stăm? Să pornim pe urmele dușmanilor, să-i zdrobim, să-i facem una cu pământ. Zadarnic, mărite Crai, oștile dușmane au părăsit locul de mult și-au luat prada retrăgându-se spre hotare. Ce se petrece? Aud eu bine glasul unei copile? Da, mărite Crai, am găsit-o ascunsă într-un cort. Se pitise între faldurile sfâșiate ale unei perdele. După chip și straie, pare de neam străin. Ne-am gândit că e o iscoadă ce ne-a călcat pământurile. Da, da, am legat-o fedeleș. Dați-mi drumul, nu mai țin mâinile. Ostaș, aduceți-o mai aproape. Hai repede, n-ați auzit porunca Muriei Soli. Mișcă de mai repede. Iscoadă, hai. Cine ești, fetiță? Grăiește. Mărite Crai, poruncește mai întâi să-mi slăbească legăturile. Dezlegați-o. Îndată, Maria ta, îndată. Mulțumesc, luminate Crai. Am să-ți povestesc cine sunt. Domniei tale, care ai fost bun cu mine, am să-ți spun povestea mea. E o poveste lungă. Bine, copilă, bine. După înfățișare și grai, se vede că te tragi din... N-am ales? Se cuvine să dăm toată cinstirea unei atât de gingașe, de blânde făpturi. Îți mulțumesc, slăvite. Dar cine mai fi și fetișca în asta? Și cum o fi ajuns aici în creierii munților? Cine știe? Și dacă e într-adevăr de neam ales, de ce-or fi lăsat-o aici? Oștile dușmane. Mie toată tărășenia cu fata asta nu-mi place deloc. Plec din calea afară de chipeșe și îmbrăcată numai în aur și mătăsuri. Eu cred că e o iscoadă. O brodi și tu isteți. Da, da, râdeți, voi râdeți, da. N-ați văzut cu ce ochi uita măritul Crai la ea? Parcă privea o stea sau o floare. Nu s-a apropiat bine fetișcana și... Ia și răsucit mințile Măriei sale. Aș uita de bieții crăișori ce zac în corp cu spadele înfripte în piepturi și de oastea nimicită și de sărmana țară pustiită. Da, da, are dreptate furtatul. Lăsați, oameni buni, lăsați, om trăi și om vedea ce s-o alege din toată întâmplarea asta ciudată. Oastea Craiului Dadon porni spre cetatea de scaun. La loc de cinste, alături de bătrânul împărat, ședea tânăra și prea frumoasa domniță. Deodată, din mijlocul mulțimii de târgoviți, se ivi un bătrân cu părul alb coliviu, purtând o căciulă subiată, presărată cu aștri scriditori. Plecăciune, mărite Crai, plecăciune! Încătuie umilului tău slujitor să-ți spună bun venit. Noroc și bucurie, iscusite cititoare stele. La ce vânt te aduce pe aici, prin cetate? Slăvite,
a sosit ceasul să-ți cer răsplata pentru minunatul cocoșel de aur ce ți-am dăruit cândva. Am auzit că te-a slujit cu credință. Adevărat? Cum am auzit de el, vecinii n-au mai cutezat să-mi strice liniștea și somnul. Mi-au călcat de curând pământurile niște vrăjmași netrebnici. Am să le vin eu curând de hac. Unul pe lume e Craiul Dadon. Luminate Crai, te-ai legat să-mi dai răsplată pe măsura neprețuitului meu dar. Da, am făgăduit și voi ține făgăduia. Grăiește. Mărite Crai Dadon, singura răsplată ce-mi doresc este minunata, prea frumoasa domniță ce șade în stânga măriei tale. Ce drăzneală! Ce nevoie ai tu de copila asta? Uite, dacă vrei, cel mai de soi sirep din herghelia mea, iau tău, prețuiește cât un ținut cu toate bogățiile lui. Nu-mi trebuie slăvite, eu vreau domnița. Ce obreznicie! Dacă vrei, te fac sfetnic, mare sfetnic. Ușor și uite, drăgătorii credincioși, prea ușor. Nu, mărite Crai, îmi sunt mie însumi bun sfetnic și mi-ai de ajuns. Îți dăruiesc toată misteria sau jumătate din împărăție la alegere. Nu, mărite Crai, nu râvnesc niciuna din aceste comori și nici drăgătorii. Singura răsplată pe care o doresc este domnița. Ce smintit! Te-ai pierdut mințile, omule! Îți dau orice pe lume, dar nu fata! De ce, mărite Crai? Pentru că doresc să-mi fie soție. Domnița aici de față va fi noua... Dar ai făgăduit să-mi dai răsplata ce-mi dorește inima. Martor a fost toată suflarea din cetate. Țineți cuvântul, mărite Crai. Cuvântul meu? Nu-mi țin cuvântul față de un tătărău care nu-și cunoaște lungul nasului. Un vrăjitor nebun, mărite, nu merită să-ți pierzi vremea cu el. Alungă-l. Dar slujitori, luați-l pe zurleu și afară cu el din cetate. N-am să plec. Vreau dreptul meu, oameni buni, a făgăduit să-ți țină cuvântul de Crai. Mișele, ridici glasul asupra unui cap încoronat, slujitori, răpuneți-l pe nenarnic. Hai să dai seama, Crai Hain, nu loviți, nu! L-am răpus, slugile! Nu-i bine ce-a făcut măria sa, a răsplătit binele cu răul. Nu și-a ținut cuvântul. Cocoșul, uite, cocoșul de aur. Priviți! Și-a luat zborul de pe turnă și vine spre calașca împărătească! Uitați-vă! L-a dat jos din răzval pe Crai! Îl ciupește! Uitați-vă, îl ciupește! Cocoșelul de aur l-a pedepsit! Aspră, dar meritată pedeapsă! Priviți-l! Și-a luat zborul, se duce! A fi fost într-adevăr de aur, cum se spune? Cine știe? Oricum, pentru norodul întregii împărății, pasărea asta minunată a fost mai de preț decât tot aurul din lume. Ne-a apărat an și an roadele ogoarelor și livezilor, liniștea caselor și a hotarilor. Nu vă întristați, oameni buni. Poate într-o zi, cine știe, cocoșelul de aur o să apară din nou în cetate. Să vezi atunci bucurie! Întâmplarea cu minunatul cocoșel de aur s-a petrecut de mult, tare de mult. Dar amintirea ei a rămas vie, căci poveștile cu tâlc dăinuie din tată în fiu, iar cei ce le ascultă caută în ele acel bob de aur ce se numește înțelepciune.